câțiva ani am fost operată de urgență. Diagnosticul l-am aflat abia după câteva săptămâni. Nu o să intru în detalii despre ce a fost, pentru că este despre ce s-a întâmplat după. O fetiță de 8 săptămâni acasă, un soț care a ținut totul împreună, un medic care a luptat efectiv pentru viața mea și Dumnezeu care le-a susținut pe toate astea. A urmat o depresie cruntă și la un moment dat mi-am dat seama că singura ieșire e să mă ridic și să mă ocup de ceva care contează cu adevărat. Azi fac sport de 2-3 ori pe săptămână, am grijă de ceea ce pun în corpul meu și ajut oamenii să se dezvolte. Nu sunt influencer, nu am o viață perfectă, da, știu cum e să o iei de la zero. Dacă și tu ești la un moment de cotitură, suntem pe aceeași lungime de undă. Scrie-mi în comentarii sau lasă-mi un mesaj privat și eu îți voi răspunde. Și nu uita, sănătatea începe în familie.